Gata? Gata? Da. Cine cum mâncă Bubu Silvoiz? Cum e Silvoizul? No, dar ce bai? Stai desert, mă. Ce faci acolo? Ce mânci acolo, bă? Purcelul lui tata. Ce mânci? Cum e Silvoizul? Cum e Silvoizul? Ai, Doamne, vai rău. Ai, cum e? E acrisor? Un pic de lămâie mai trebuie. E acrisor? Tu stai cu mama, nu cu tatăl tău. Ai, Doamne. Sigur că nu mă știu de unde. Da. Da, tată. Mi-a dat mami odată și gata. Vreau face ceva în pantaloni. Opa. Bă, îți spar pantalonii, bă. Da. Ai o crăpătură la pata. Opa. No. Ia, ua. Ce, bă? Opa. Să mai dau? Să mai dau, baby? Mai dă-mi zic. Băi. Mai, o lingură, puiule. O linguriță. Gata. Stai mult de mine. Gata. Ne trebuie un pic de Silvoiz, puiule. Îți trebuie un pic. Gata. Prea mult le băga pe lingură, zic. Ridică. Gata, Bubu. Gata, puiule. Ia, zi. Trebuie să șteargă, mama. Ai, ce treburile astea. Ce treburile astea, Bubu? No. Nu. Ești gata? Cum facem? Va vertica asta murdară, dragă. Morcov, matre și Silvoiz. Șterge mama. Șterge mama pe porcelul. Pe de apă. Ce să mama să ia? Uite. Uite. Așa. Bagă pe deget. No. Pomistul măta. Pomistul măta sau lui tactul. Iară trebuie să mânci. Ne mânci urechile, bă, copile, bă. Băi, ne mânci urechile, bă. Ne mânci urechile, bă. Ne mânci toate urechile, bă. Toate urechile, bă. Da, bă. Toate urechile. Da. Da, ia da. Hai, plăcerea lui. Că e cu minte mai încolo ce scandal ne face. Pic, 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 pic. Pic, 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 pic. Pic, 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 Bubu. Că mai Bubu. ceva din gură. Pic, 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 Bubu. Da, mă. Pic, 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 pic. Pic, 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 pic. Pic, pic, pic. Ia, porcelul. Bubu, ce faci acolo? Nu, gata. Mama, stai. E gata, tu, mamă, tu unde vrei să mă speri acum? Și nas. Da. Na. Aici. Na, mai trebuie să mânci, vezi? Vezi, mai trebuie să mânci? Cu morcovel. Vezi dacă trebuie să mânci. Nu trebuie, mama. Trebuie să înduri. Păi da. Nu. Era bai să fie. Na, gata. De mama Normal. Normal. Ia, bubule, ne mânci urechile ca tată tău. Na, over.